Salutare, Smutruc, bine v-am la noi episod din Transformice. Sunt alături de Mihai. Auzi? Da. Și filmăm în același timp. Hai să intrăm pe Club Penguin, da? Ok. Haide. L-am arătat cum să downloadeze. Deci știi care server? Stai. Zi-mi când, da? Ia stai puțin că eu nu știu dacă filmez. Da, filmez. Filmez. Bun, intră pe Transformice. Pe Club Penguin. Așa. Și îți arată serverele. Zi-mi când îți arată serverele. Stai că pe acolo. Ți apar serverele. Încă. Acum, gata, mi-a Bun, apărut. deci de la More Servers Dar la Tundra? la Mer Servers. La care? More Servers, mai multe Da, servers. dat acolo, la care Și se vezi la Abominable sau cum? Dai pe ăla, Abominable. Abominable. A, uite-l, gata. Noi, asta e al doilea episod din episodul din ăsta din Club Penguin. Începe muzica pe să oprească, am oprit-o ăla. Face fiță asta. Gata. Gata. Și am intrat pe un server așa că e mai gol ăsta, Da. mai... Mă vezi? Da, Ok? da. Uite de aici. Bună, deci haide la mine acasă. Oh, stai. Hai. Bun, hai. Dar stai, mi-a mai dat cineva la el. Eu. Ba nu, tu mi-ai dat. Bun, și aici am venit să mâncăm, dar stai, unde mi-e ăsta? Uite-l, asta merge singur. Merge de una singură asta. Da. Și eu stau pe canapeluță. Ai, Doamne, ai telefonaj din ăsta ca la agent secreți, ai? Da. Hai la sediu. Hai la sediu aici. La la Elite Penguin Force. Hai aici. Așa, suntem agenți secreți. Dar-ai primit vreo misiune? Da, cu multe. Dar cum îmi primești misiuni? Eu m-am uitat la YouTube cum să le fac. Dar cum le primești? Păi de la ăștia de aici, din joc. Și cum? Trebuie să faci ceva sau Aștept, că nu știu, chiar nu mai știu. Mie nu-mi dă nimic. Eu pun pauze la La ce? Hypercam. Bun, cât? Stai că-l opresc. Nu de Da, tot. stai că-l opresc. Gata. Ai oprit? Da. Deci, faci alt videoclip. Faci Nu altul. știu. Asta. Faci Eu l-am altul. făcut ăsta așa. Da. Îl pui? Îl pui pe Stai YouTube, să hai. văd. Ia. Și după aia mai pui unul, da? Da. După aia mai faci unul, da? Filmat. Ia, stai puțin. Da, e Dă-mă filmat. aici am încercat. Așa. Editați. Editor video. Bă, unde este? Deci, după aia mai faci unul ca de parcă ar fi partea întâi aia, Da, da? stai, că nu găsesc. Și la titlu scrii Club Penguin, partea întâi, da? Episodul 1, partea Stai întâi, puțin. da? Deci, Scrii Club Penguin. Club Penguin în română. L-ai nu, pus? Zi când că eu sunt pe nu știu, frate, stai că eu cred că nu, cred că am închis asta. Hai că ți arăt cum. Ce l-ai închis? L-ai închis hipercamul? Da. Bun, acum uite la partea mea cum să le pui, da? Da? Ce zici? Dar stai puțin, dă-mi tu partajarea, bun. De la partea de la Google. Nu, stai că nu-i de aici.
Stai puțin. Dă-i la încărcați, stai, dă-i înapoi, încărcați la YouTube. Hai. Da, dă-i încărcați. Apoi dai la show wins cu fotografii sau shade of, da, dar nu-ți pot. Bun. Selectează pe prima. Selectează pe prima și nu e atâta. Dă-i prima, select. Dă-i select. Așa, dă-i la selectați aici jos. Și acum dă-i la adăugați mai multe videoclipuri. Jos, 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 jos. Da. Și aici, uite, hipercam. Stai, sus, uite hipercam, dă-i. Dai. Și primul ăla-i. Ăla, dai. Dai mult. Așa. Și dai de mai multe ori, ca să așa. Și gata, dai publicați, ca să publicheze. Na, nu, stai, nu da încă. Nu da încă, nu. Dai la mult, mai mult. Stai, nu. Nu publica acum. Nu, stai. Mai afișați mai mult. Dai la afișați mai mult. Și acolo unde scrie, uite sus, dai sus. Sus, așa cu mouse-ul mai. Acolo, șterge tot ce scrie acolo, șterge. Au mai rămas 13%. Șterge, că poți să-l ștergi acum, poți să-l șterge, dă-i X, dă-i șterge-l acolo. Ce scrie acolo cu X, nu știu ce, 2014, 9, șterge tot. De acolo, tot. Asta să-l șterg? Hai, șterge de acolo, fix de acolo, așa. Șterge. Și scrie Club Penguin în română. În română, Club Penguin în română. Partea... Nu, scrie Club Penguin în română, partea 1. Lasă. Nu, stai. Șterge, că am zis o greșeală. Club Penguin, bun, Club Penguin partea 1, da? După aia scrii partea a doua la următorul și după aia facem episodul 2. Bun. Și dai la publicați. Publicați acum. Acolo publicați. Și hai, gata, se publicează. Și trebuie să așteptăm vreo 10 minute, da? Hai să jucăm până atunci. Da? Na, hai că așteptăm, că mai vorbim noi până atunci, așa-i? Da, așa-i? Stai că încă se carcă. Mai vorbim puțin, că... Păi da, mai așteptăm. Ce-ai zis? Da. Mai vorbim puțin până se încarcă, că se încarcă măcar. Na, după aia ne reluăm tot de la partea asta, da? Ne reluăm tot de la partea asta. Da. Te fac vedetă. Da. Stai puțin. Bun, cam atât a fost pentru astăzi. Eu am fost Mătuș până data viitoare. V-am salutat. Și vreau să vă zic că el a scris partea 1, da? Partea 1 și după aia partea 12, episodul 2. V-am salutat. Pa, pa!